Bine v-am regăsit la GoTech. Astăzi vă voi prezenta puțin din istoricul Apple și lansarea noului Galaxy S4. Apple este o companie multinațională cu sediul în California și este bine cunoscută pentru linia lor de calculatoare, laptopuri, telefoane și tablete. Este a treia cea mai mare companie producătoare de telefoane din lume după Samsung și Nokia. Compania a fost înființată pe 1 aprilie 1976 de către Steve Jobs, Steve Wozniak și Ronald Wayne. Primul lor produs se numea Apple One și era o placă de bază care avea prețul de $666.66. Primul lor produs de succes a fost Apple II, lansat în 1977. Și era mult mai preferat de către oameni, deoarece cei de la Apple integraseră un slot de floppy disk. În 1989 a introdus în linia lor primul lor laptop Macintosh Portable și ei au promis că ar avea aceeași putere ca un Macintosh normal, doar că el cântărea puțin peste 7 kg. Data viitoare vă voi prezenta aspecte ale companiei în anii 90, primul lor calculator all-in-one și apariția iPod-urilor și iPhone-urilor. Noul Galaxy S4 al celor de la Samsung a fost prezentat la New York într-o prezentare specială. Designul telefonului nu este foarte diferit de către predecesorul său S3. Acesta va fi disponibil în aceleași culori ca S3-ul. Are un ecran Super AMOLED de 5 inch Full HD. O îmbunătățire a acestui ecran este că poți să-l folosești fără să atingi ecranul, cazul în care ești ud pe mâini sau le-ai murdare. Îmbunătățirea au fost aduse și camerelor. Cea principală are 13 megapixeli, iar cea de față 2 megapixeli și ele pot fi folosite simultan atât în apeluri video, cât și când filmăm. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept data viitoare cu alte informații din lumea tehnologiei.